Am lovit elicea, am schimbat-o. Am strâmbat axul, l-am schimbat. Mi-a intrat apă la cizmă. Am schimbat simmeringurile de la ax. Hai să vedem dacă mai intră apă la cizmă. E foarte greu să țin și camera, să desfac și șurubul, să vină și uleiul peste mine. Da, nu e rău. Sunt mulțumit. Uite, așa arată. Am făcut treabă bună. Data trecută am apelat la o etanșare dublă și pe O-ringul ăsta micuț și pe teflon. Și dacă mi-a mers data trecută, o să fac și acum la fel. Că dacă a mers, a mers. Așa las. Ce merge, merge. Bă, dacă sunt tot aici, hai să-i schimb și uleiul. Nu strică, decât să stea uleiul în bidon neschimbat. Mai bine stă în motor nou. Scot dopul de la bidon. Bag pompița în locul dopului. Uleiul arată bine, n-am ce să zic. Nașpa de tot. Șurubul avea O-ring și teflon. Și-am băgat chestia asta și era amestecat O-ringul cu teflonul. L-am dat afară, l-am aruncat. Și uite cum arată O-ringul. Distrus, uite-l. Așa de micus cum arată. Pac. O bucată, două bucăți. Asta, etanșarea tot pe O-ring este. Acum dau la pompă până se umple. Hai, mă. Aha, hai că să merge. Trei, patru, cinci, șase, șapte, 33, scoate și bombon și 34, 35, 36, e grosul ulei, 37. Nu prea mai ulei. Mai apăs pe bidon ca să ducă tija aia până în fundul bidonului. Hai că se duce. Băi, la marele fix. Uite, a ajuns până sus. Cu tot uleiul din bidon. Bună treabă! Dacă strângi prea tare șurubul ăsta, cu siguranță stârfăcești O-ring-ul. Și dacă mie mi-a mers cu sistemul ăsta dublu, și O-ring și teflon, bă, rămân cu el. Dacă a mers, a mers. Ce se fac? E bun. Un șurubel. Al doilea șurubel. Dacă ați mai văzut odată, ați văzut. Dacă mai vedeți o dată, nu strică să vedeți de două ori. Eu prima dată pun șurubul ăla de sus. Așa, bag la capăt. Și nu strâng ca să stârfocesc O-ringul. Foarte, foarte ușor. Și pentru că există teflonul ăla de acolo, nu există, nu am pericolul să pierd șurubul. Eu așa fac. Și văd că merge. Dacă merge, merge. În partea de jos e un pic mai complicat, că trebuie să te miști repede. Uite cum fac. Pregătesc șurubul. Îl pun în vârful șurubelniței. Și îmi bag repede aici. Hai, mă. Nu pica. Nu cădea. Noroc că e uleiul scos. Și gata. Vezi, l-am băgat frumos aici. Am terminat problema. Perfect! Tava asta este un fost rezervor de mașină. Acum este transformată în ceva minunat. Schimb uleiul la barcă, la mașină și la cozitoare. Un tovarăș barcagiu spunea că rău binelui este mai binele, dar nici indolent și nesimțit nu poți să fii. Cositoarea asta o am de 7-8 ani. Este mai bună ca nouă. Dar schimbul eu și mă uit în găurile ei ca nu știu ce.
dar este extraordinar. După tura de primăvară, obiectivul verificat ulei din cizmă îndeplinit. Nu intră apă, foarte bucuros. Hai să vedem uleiul de la motor, care aveam probleme, creștea, descreștea. Hai să vedem pe partea cealaltă termostatul, bujiile și compresia motorului. Bujiile astea sunt a 800 de ore. Sunt bujiile originale ale motorului. Se vede una mai cărămizie și una mai negrită. Astea la alte au 30 de ore, 20-30 de ore. Una mai cărămizie, la fel, una mai negrită și se vede cea mai cărămizie că are electrodul mai mic, mâncat. La cele noi am observat că pistonul de sus are electrodul mai cărămiziu. S-ar putea să fie, să aibă legătură cu felul în care ajunge benzina acolo la pistoane. Ăla de sus să fie alimentat în un fel, ăla de jos să fie alimentat în alt fel. E interesant, nu știu ce înseamnă, dar ce concluzie să trag, nu știu. Dar e mișto de pus acolo pe carnețel și de ținu minte. Mi-a venit o idee, fac rocadă la bujii. Se văd data viitoare dacă se menține bujia mai curată în partea de sus. Și dacă se menține, înseamnă că o să trag concluziile mai târziu. Pe partea de ulei, care mi-a dat bătaie de cap, m-a nebunit. Hai să vedem. Cred că e mai mult de 5 ani și 800 de ore de când m-am măcinat problema nivelului de ulei. Ba un centimetru peste maxim, ba un centimetru peste minim. Am făcut două filmulețe în legătură cu problema asta și iată concluzia. Un deget peste minim, un deget peste maxim, am observat că există la mai multe motoare. Atâta vreme cât, atâta ulei cât bag, atâta ulei scot, nu mai bat capul. Am grijă ca la 50 de ore, 100 de ore, îl verific să nu fie sub minim și salutare că m-ai obosit. Filmulețul ăsta este și pentru cine nu a mai văzut motoare din astea, ca să-și dea seama ce și cum, că și eu sunt foarte încântat când am o mașină nouă, un motor nou, care nu știu de unde să le iau. Aici este capacul carcasei care găzduiește termostatul. L-am dat afară. Există un fel de mică de colorare cu galben aici. Există un, cred că se formează pilă galvanică între inox și aluminiu. Am termostatul care nu arată rău deloc. Înainte de a ieși pe apă, avea depunere din astea de săruri pe el. După o tură de 3 săptămâni, nu arată rău. Înăuntru se văd traseele curate, iar capacul carcasei termostatului nu arată nici asta rău, garnitura e la locul ei. Cred că ce e aici, ce văd eu aici, este aceeași lucru care există pe cizme aici.
Nu e rău, nu e rău deloc. Bă, lasă să plouă, că n-a mai plouat de mult, nu știu cum s-aude. Dar acum, la final, vreau să fac un test de compresie. Am ajuns să am și kitul de verificare a compresiei, pentru că așa de mult am urât eu mecanicii care m-au păcălit. De fapt, unul singur, încât i-am jurat acum 20 de ani că nu mai caz la mecanici. Hai să vedem ce presiune am. Kit de verificare a compresiei în rampa de injectoare. Astea lui fratele meu. Și asta la altă. Iar lumea așa, a mea așa lui fratele meu. Kit de verificare a compresiei la pistoane. Am încercat mai devreme, cam atât e presiunea. Hai să mai încercăm o dată. Hai să vedem. Zece bari. E mult, e puțin, nu știu cât e la carte. Hai să vedem dacă la pistonul celălalt e la fel. Prins pești mari, faci motori complicate, îi urci în barcă. Păi un motor ăsta e floare la ureche, tată. Curiozitate. Concluzie. După ce am lovit elicea și am stricat-o și am făcut numai rele pe acolo, după ce am schimbat simeringurile și am pus etanșare dublă la șuruburi, nu mi-a mai intrat apă în cizmă, e bine. Uleiul, nivelul de ulei din baie, nici nu mă mai gândesc la el, îmi pierd timpul. Termostatul este bun, iar compresia, presiunea de compresie a unui motor de 800 de ore este de 10 bari, dacă nu m-am înșelat termometru, manometru. Hai, fiind întinsă să aveți. Și dacă prindeți pește în pești mari, știți să reparați și motoare.